Stimați ascultători și telespectatori, bun găsit prin intermediul electronicii, acest minunat sistem de comunicare. Mă auziți, mă vedeți? Eu nu văd pe nimeni dintre cei care ascultă, dar e o lucrare care îmi place. Vorbește Biblia. Și dacă vorbește Biblia, oamenii ascultă. Trebuie să asculte. E bine să asculte. E frumos să asculte. Tema pe care o voi dezvolta în clipele următoare este intitulată Călăuzire providențială. Călăuzire providențială sau providență. Conducere divină în viața umană. Mă numesc Ștefan Radu, sunt pastor adventist de ziua a 7-a, acum pensionar la vârsta aceasta, dar activez în diferite feluri pentru răspândirea cuvântului lui Dumnezeu. Când eram activ în pastorație, am păstorit cândva, de la începutul lunii mai 1973 până la începutul lunii ianuarie 1976, districtul adventist de ziua 7-a Galați 1, care consta din 3 comunități. Galați, strada Grădina Veche 13, singura atunci, Berești și Suceveni. În timpul acela am fost încurajat de președintele Uniunii de Conferințe pentru a lucra apoi la seminarul teologic să încep studiile la Facultatea de Filologie, secția română-germană, din cadrul Universității Alexandru Ioan Cuza din Iași. Am fost încurajat să fac aceste studii și le-am făcut. Am mers la admitere, am reușit, iar după anul întâi am fost mutat la Iași. Erau studii fără frecvență care durau 5 ani. Deci, după un an, după primul an, am fost mutat la Iași. Erau 3 sesiuni de examene pe an. În ianuarie, iunie, septembrie. Primeam acasă un material și programul examenelor pentru fiecare sesiune pe rând. Așa că mă pregăteam și mă prezentam la examenele care nu cădeau în sabat. În anul întâi eram încă în Galați. M-am dus la Iași cu trenul numai pentru sesiune și am dat examenele, răsfirate pe mai multe zile. Iar în sabat mergeam la casa de rugăciune, chiar invitat să predic uneori. O singură dată am avut un examen în sabat, cel pentru limba latină, în anul 2. Nu-i nimic, mi-am zis, îl dau în toamnă. Dar dacă și în toamnă cade tot în sabat, e ultima șansă. Mai bine încerc ceva acum. Oricum, eu m-am dus la adunare și examenul s-a dat. Ziua Domnului nu este de negociat. Nu este de negociat. A doua zi am luat legătura cu profesorul de latină. Știam că este ginerele unui adventist, profesor de vioară de la Liceul de Muzică din Galați, pe care îl cunoșteam bine. Am căutat în cartea de telefoane numărul său de telefon și l-am sunat. I-am spus cine sunt și l-am întrebat. Domnule profesor, s-a dat examenul de latină ieri? Eu nu m-am putut prezenta. Mai am vreo șansă să-l dau? A zis, da, veniți mâine, luni, și îl dați împreună cu cei care dau diferențe. Aceștia erau profesori absolvenți ai institutelor pedagogice de 3 ani, care predau lecții numai la școala elementară, ciclul 2. M-am prezentat luni cu cei care dădeau diferențe și am luat examenul. Providență! Dumnezeu a lucrat. Dar iată o experiență și mai măreață. Tot în anul 2 aveam examenul de filosofie. Nu era în sabat, ci într-o zi de lucru. Profesorul M. Sărmășan era foarte sever. Îi trântea pe studenți pe capete. Așteptam afară mulți pentru examen, ca să ne vină rândul să intrăm. Nu era frig, dar se tremura.
Mi-a venit rândul, am intrat, timid, am tras biletul de pe masă, i-am spus profesorului ce număr are biletul respectiv și m-am așezat la altă masă ca să mă pregătesc să răspund. Eram în sală 3 sau 4 inși, la mese diferite. Am observat că pe fiecare îl întreabă ce lucrează și unde. Mă treceau fiori. Dacă mă întreabă și pe mine, trebuie să-i spun adevărul, că sunt pastor. Și atunci, profesorul acesta marxist mă va da afară din sală sau îmi va pune o notă proastă. M-am rugat să nu mă întrebe, dar Dumnezeu a gândit altfel. Când mi-a venit rândul, m-am dus, i-am înapoiat biletul și m-a întrebat ce lucrați. Am zis, sunt pastor, fiind sigur că în momentul acela deja mi-am sigilat soarta. Mai rău, m-a întrebat unde. Am încercat să fiu diplomat, dar nu mi-a mers. Am zis aici în Iași. Bine, bine, a continuat el. La ce cult? I-am spus la cultul adventist de ziua a 7-a. Calm? Nesperat de calm, a zis, bine, mergeți la loc și prezentați subiectele. Erau 2 puncte. Primul despre Voltaire, la care am răspuns bine sau chiar foarte bine, știind despre Voltaire și lucruri pe care el nu le știa, pentru că am citit. La punctul al 2-lea am scăldat-o. Mi-a dat un nou și am plecat. De necrezut. Afară era încă panică. Fiecare se aștepta la necazuri. Eu am intrat timorat, dar rugându-mă, și am ieșit victorios. Slavă ție, Doamne! Slavă ție! Dar partea mai frumoasă vine. Ascultați-o. După vreo 2-3 zile, așteptam autobuzul în piața Dimitrov ca să mă duc acasă. Era la Iași. Venind de la vreo treabă, nu mai știu. Între așteptători, l-am văzut pe profesorul de filosofie cu soția sa. Am sperat că mă pot face nevăzut, dar nu mi-a mers. El m-a observat, m-a salutat politicos și a zis către soția sa, dragă, ți-l prezint pe pastorul Bisericii Adventiste de ziua a 7-a. Eu i-am spus așa, domnule profesor, m-a impresionat modul total nediscriminatoriu în care m-ați tratat la examen și vă mulțumesc. Vă mulțumesc frumos. El a răspuns așa, domnule pastor, au fost oameni mari care s-au ridicat împotriva religiei și n-au reușit nimic. Și cine sunt eu să fac lucrul acesta? Apoi s-a plecat spre mine și mi-a șoptit la ureche. Țineți cont că sunt nepotul preotului și mi-a spus numele. Apoi mi-a recomandat 2 cărți, una intitulată Sanctuarele Orientului. Ce experiență! Călăuzire providențială, așa este. Era în vara anului 1976 când am avut experiența aceasta. Vara anului 1976. În urmă cu 47 de ani. Și nu am uitat. Nu pot să uit. Pentru că textul din Psalmul 103, versetul 2 zice așa, binecuvintează suflete pe Domnul și nu uita niciuna din binefacerile Lui. Și ce binefaceri! Cum să le uit? Înapoi în timp. Înapoi în timp. În iunie 1960 am absolvit cursurile seminarului teologic al cultului adventist de ziua a 7-a din România, din București. Nu se făceau angajări în pastorație, pentru că departamentul cultelor de pe lângă Consiliul de Miniștri, care supraveghea bisericile cu mână de fier și care, sub îndrumarea partidului, urmărea exterminarea religiei și a cultelor religioase, acel departament împiedica lucrul acesta, angajarea absolvenților. Gândiți-vă, am studiat 4 ani ca să am cunoștințe, dar eu am vrut să-L servesc pe Dumnezeu, să lucrez pentru biserică. Nu se făceau angajări, nu era voie din partea autorităților. Am fost totuși angajat ca trezorier, nu în pastorație, la conferința Oltenia Banat,
la 11 luni după absolvire, în mai 1961. În perioada aceasta de așteptare de 11 luni, ce să fac? Trebuia să fac ceva. M-am înscris la școala de stenodactilografie din București, școala de stenodactilografie. Datorită nefrecventării cursurilor în sabat, în ziua Domnului, sâmbătă, am adunat absențe. La fiecare oră o absență. Și după 3 săptămâni am fost exmatriculat. O exmatriculare provizorie. Pentru că am avut dreptul să mă reînscriu plătind 25 de lei. Dar după un foarte scurt timp, pentru că nu m-am îndreptat, nu m-am corectat, tot n-am mers sâmbătă, după un scurt timp am fost exmatriculat definitiv. M-am întrebat mult timp, de-a lungul anilor, de ce m-am dus la școala de stenodactilografie? Dacă am știut de la început că mă vor exmatricula, de ce m-am dus la școala aceea? Stenodactilografie. Dacă eu am știut de la început că mă vor exmatricula. Ca să învăț acele discipline. Stenografia și dactilografia. Stenografia se învăța foarte încet. Și nu m-am ales cu prea mult. Am uitat tot. De fapt, nu știu la ce mi-ar fi folosit. Dar în cele câteva săptămâni, cât am putut participa la cursuri, erau 6 zile de cursuri, eu mă duceam 5 zile, am învățat dactilografia. Nu perfect, nu în mod genial. Regulile de bază, atât. Scriere cu toate degetele și fără a privi mașina de scris, ci privind manuscrisul. Manuscrisul și toate degetele scriau fără să mă uit la clape. Așa se numea scrisul acela, scrisul orb. Sigur, în cei 2 ani era mult mai mult de învățat și la dactilografie. Dar în timpul scurt care mi-a stat la dispoziție și pe care l-am folosit la maximum, am învățat cum se scrie la mașină. Nu știam să scriu. Am învățat cum se scrie. Când mi-am început activitatea de trezorier la Craiova, la conferința adventistă de acolo, de pe strada 24 ianuarie, numărul 1, am scris mult la mașină. O mașină mare de scris. Am scris mult. La început scriam foarte încet, foarte încet. Nu aveam experiență. Și scriam foarte încet pentru că mă încăpățânam să scriu cu toate degetele și orb. Nu cum scriau alții cu 2 degete și privind claviatura. Doar fusesem la școală. Treptat, viteza mea de dactilografiere a crescut și am ajuns să scriu foarte repede. Într-adevăr, foarte repede. Aproape așa cum se vorbește. Ceea ce am făcut toată viața după aceea. În ultimii 16-17 ani n-am mai folosit mașină de scris, de fapt de mult timp, ci computerul, calculatorul, cum se zice în România. Clapele computerului sunt mult mai mobile decât la mașina de scris. Se poate scrie mult mai repede și nu fac zgomot deloc. Există și avantajul că la computer se poate corecta și se pot folosi multe funcții inexistente la mașinile de scris de altă dată. Poți să înmagazinezi scrisul, poți să tipărești, poți să faci multe lucruri cu acest aparat extraordinar. Dar asta este. Am învățat să scriu pe clape. Mașină de scris la început, computer acum. Stimați ascultători, a fost o călăuzire providențială. Am înțeles cu timpul de ce m-a inspirat Dumnezeu să trec în fugă câteva săptămâni pe la școala de stenodactilografie. N-am terminat-o, n-am niciun certificat, m-am alungat ca pe un câine, dar am învățat regulile de bază ale dactilografiei, le-am practicat ulterior și scrisul meu s-a îmbunătățit, s-a perfecționat. În multele decenii care au trecut de atunci, am scris foarte mult la mașină și mai ales la computer. La computer. 10.000 de pagini. În timpul mai recent, în anii mai recenți, am scris cărți întregi.
și nu puține. Cărți, broșuri. Am scris articole pentru reviste, predici, fel de materiale pentru mine și pentru alții. Fără scurta școlarizare în dactilografie, aș fi scris foarte încet și foarte puțin. Dar Dumnezeu mi-a zis, direct în creier, neauzibil, tu trebuie să scrii repede. Trebuie să scrii foarte repede, pentru că vei avea foarte mult de scris în viață. De aceea nu am fost angajat de biserică imediat. Era făcătura departamentului cultelor, că nu eram angajat după absolvire. Dar a fost și degetul lui Dumnezeu. Ai nevoie de niște timp liber să înveți scrisul la mașină. Imediat după absolvirea seminarului au urmat luni fără activitate. În toamnă am mers la școala aceea, am învățat scrisul la mașină și mi-a folosit extrem de mult în lucrare și nu am depins de serviciul altora. N-a lucrat Dumnezeu? Ba da. Altceva. Tot providență, tot călăuzire providențială. În 1984, din motive pe care timpul nu-mi permite să le discut, am plecat cu familia în Germania Federală, capitalistă. Aș fi vrut să fiu angajat acolo în pastorație. Stăpâneam limba, am și predicat în limba germană în 11 comunități de 85 de ori în cei 3 ani cât am trăit în Germania. Și am vrut să fiu angajat. Erau chiar șanse, mi se făcuseră unele promisiuni. Dar cererea mea a fost până la urmă respinsă. Ceva a împiedicat împlinirea dorinței mele și m-a durut. Deși am plâns, m-am rugat cu lacrimi. Dumnezeu nu a ascultat rugăciunile mele arzătoare în acest sens. După 3 ani am fost chemat pentru o așa activitate, pastorație, în Australia. Și a urmat o a doua emigrare, deci, din Germania în Australia. Alți 5 ani acolo de activitate ca pastor și apoi am fost chemat în Statele Unite, la Atlanta, în 1992. Era emigrarea a 3-a din România în Germania, din Germania în Australia, din Australia în Statele Unite. 3 emigrări, toate aducându-ne în situația de a începe gospodăria de la capăt. Privind acum în urmă, vă rog să mă credeți, sau treaba dumneavoastră. Privind acum în urmă, îi mulțumesc lui Dumnezeu. Îi mulțumesc lui Dumnezeu că nu mi-a ascultat rugăciunile din Germania. Îi mulțumesc. El avea planuri mult mai bune pentru mine, pentru familia mea, pentru lucrarea mea. El a zis, nu Germania, nu e locul tău acolo. Australia, da, provizoriu. America după aceea. Eu n-am umblat după țări mai bune, n-am fugit, nu nimic. Din România în Germania m-am dus legal. Ce le păsa lor că mai pleacă un pastor? Acolo n-am fost angajat, domnul nostru. Nu aici, nu e pentru tine. Înțelege-mă, ascultă-mă. Hai să înțelegi mai târziu. Australia, am lucrat ca pastor, a fost bine. Apoi Statele Unite. Privind în urmă, am zis și zic, îi mulțumesc lui Dumnezeu că nu mi-a ascultat rugăciunile arzătoare din Germania. El avea planuri mai bune pentru mine, pentru familia mea, pentru lucrarea sa. Altceva, căsătoria mea. O încercare, altă încercare și alta, cercetări, căutări, răspunsurile Domnului, nu. În fine a zis și da. A zis da unde trebuia să zică da. Și sunt 54 de ani de când m-am căsătorit cu Gerda Iohana din comunitatea Noul Săsesc, județul Sibiu. Minunată viață! 5 octombrie 1969. 54 de ani și o lună de atunci. Stimați ascultători, nu vă supărați când Dumnezeu vă încurcă unele planuri, ci bucurați-vă. El știe mai bine ce trebuie făcut.
S-a împlinit cu mine, în mod exact, asigurarea din Romani 8, 28. Citez. De altă parte, știm că toate lucrurile lucrează împreună spre binele celor ce iubesc pe Dumnezeu. Toate lucrurile lucrează împreună spre binele celor ce iubesc pe Dumnezeu. Și anume, spre binele celor ce sunt chemați după planul Său. Am fost chemat de Dumnezeu prin biserică să fiu pastor. Și am fost. Am plecat din România într-o situație critică, în sensul că a fost necesar să merg în altă parte. Nu explic mai mult. Și Dumnezeu a zis, nu aici, ci aici și aici. Toate lucrurile au lucrat spre binele meu, pentru că El m-a chemat. Acum, după planul Său, spre binele celor ce sunt chemați după planul Său, toate lucrurile lucrează spre bine. Plan? Dumnezeu are un plan, dar planuri. Dar planurile noastre. Citesc din Isaia 30, versetul 1. Ascultați. Vai, zice Domnul, de copiii răzvrătiți, care i-au hotărât fără mine. Fac legăminte care nu vin din Duhul meu și îngrămădesc astfel păcat peste păcat. Isaia 30, versetul 1. Vai, copiii răzvrătiți, i-au hotărât fără mine, deci fac planul fără mine. Legăminte care nu vin din Duhul meu. Îngrămădesc păcat peste păcat. Tot versetul e negativ. Vai de aceștia. Acționarea în mod independent de Dumnezeu este deci răzvrătire, potrivit cu Isaia 30, versetul 1. Versetul 1. Hotărâri fără Dumnezeu. Hotărâri fără Dumnezeu. Planuri făcute fără a-L consulta pe Dumnezeu. Înseamnă răzvrătire. Dar iată două asigurări, două făgăduințe. Psalmul 37, versetul 5. Încredințează-ți soarta în mâna Domnului. Încrede-te în El și El va lucra. Psalmul 55, versetul 22. Încredințează-ți soarta în mâna Domnului și El te va sprijini. El nu va lăsa niciodată să se clatine cel neprihănit. Vă plac aceste texte? Psalmul 37 cu 5, Psalmul 55, 22. Încredințează soarta în mâna Domnului. Acum întrebare. Trebuie să ne și întrebăm. Este toată viața noastră guvernată numai de planurile lui Dumnezeu? Sau putem să facem și noi planuri? Dragi ascultători, noi nu suntem roboți, nu suntem automate, nu suntem mașini. Dumnezeu ne-a creat ca ființe raționale, după chipul și asemănarea sa, cu libertate de alegere, cu voință liberă. Întreb totuși, să nu facem niciun plan, niciun fel de planuri, doar să așteptăm să descoperim planurile lui Dumnezeu pentru viața noastră. Unii cam așa gândesc. Planul lui Dumnezeu, asta e tot. Și noi niciodată nu facem planuri. Să nu facem. Ne oprește Biblia? Nu, a zis cei care fac planuri fără mine. I-au hotărât fără mine. Dragi ascultători, e normal să facem planuri, dar să le facem prin rugăciune, prin studiu biblic și să admitem intervențiile lui Dumnezeu pentru corectări. Când Dumnezeu se opune, abandonăm planurile acelea și ne rugăm așa: Doamne, dacă e bine așa, ajută-mă. Dacă nu e bine, împiedică-mă. Te rog, nu mă lăsa să fac o greșeală. În Faptele Apostolilor, capitolul 16, versetele 7 până la 10, citim că Apostolul Pavel, însoțit de Sila, a vrut să facă o lucrare, să vestească Evanghelia în Asia Mică, dar Duhul Sfânt l-a oprit. Așa scrie acolo. Duhul Sfânt l-a oprit. A încercat să intre în Bitinia, altă regiune. La fel, Duhul lui Iisus nu l-a lăsat, l-a oprit. Dar a avut o vedenie, o chemare în Macedonia. Un om stătea în picioare și a zis: treci în Macedonia și ajută-ne. Când s-a trezit și a dat seama că e glasul lui Dumnezeu. S-a dus în Macedonia și a făcut o lucrare înfloritoare. În scrierile lui Pavel, Macedonia apare de multe ori. Îi iubea pe frații din Macedonia și ei îl iubeau pe el. L-au ajutat material chiar în situații critice.
Deci nu Asia, nu Bitinia, nu te duc acolo, nu te duc acolo. Du-te în Macedonia. Acolo te trimit eu. Dumnezeu are priorități. Priorități. Chiar că nu se opune unui plan făcut de noi. Pentru că nu e rău. Nu e un plan rău. Poate că acela nu este cel mai urgent. Deci Dumnezeu îngăduie să facem planuri. E bine să fim organizați, dar să acceptăm orice intervenție a sa pentru corectări, îmbunătățiri, îmbogățiri, înlocuiri sau chiar eliminări. Chiar eliminări. Câteva personaje din Biblie care au trecut prin necazuri foarte mari și până la urmă s-au convins că a fost mâna lui Dumnezeu, El i-a condus. Iosif, fiul lui Iacov, nepotul lui Isaac, strănepotul lui Avram. Iosif a fost vândut de frații lui ca rob în Egipt, dus de niște madianiți sau ismaeliți. Și așa și așa. A ajuns la închisoare acolo, din casa lui Potifar, pentru o faptă murdară pe care n-a făcut-o. Dar din închisoare, prin intervenția lui Dumnezeu, a ajuns guvernatorul Egiptului, guvernatorul celei mai avansate țări pe vremea aceea. Providență! Președintele Statelor Unite. Nu chiar. Faraon era marele conducător, dar prim-ministru el era, guvernatorul. Iată ce a zis Iosif către frații lui, care l-au vândut, rob, când li s-a destăinuit după câteva încercări. Dumnezeu m-a trimis înaintea voastră, ca să vă rămână sămânța vie în țară și ca să vă păstreze viața printr-o mare izbăvire. Așa că nu voi m-ați trimis aici, ci Dumnezeu. El m-a făcut ca un tată al lui Faraon, stăpân peste toată țara lui și cârmuitorul întregii țări a Egiptului. Geneza 45, versetul 7 și 8. Sunt în Egipt pentru că m-a adus Dumnezeu aici, nu voi. Nu voi. Iată ce a zis Iosif către ei, către frații lui, după moartea tatălui, după moartea lui Iacov. Ei se temeau că acum îi pune la punct. A zis așa: voi negreșit v-ați gândit să-mi faceți rău, dar Dumnezeu a schimbat răul în bine, ca să se împlinească ceea ce se vede azi, și anume să scape viața unui popor în mare număr. Geneza 50, versetele 20 și 21. Alt personaj din Biblie a fost Iosif, acum Daniel, împreună cu alții iudei, au fost legați în lanțuri și târâți la Babilon. Pe ei, tineri credincioși și gata să moară pentru credința lor, Dumnezeu i-a lăsat să sufere. Da, dar nu i-a părăsit, ci i-a ridicat la rang de slujbași onorați la curtea împăratului. Daniel rămânând în poziție importantă și după ce mezii și perșii au cucerit Babilonul, în Imperiul Persan. Alt caz, Ionatan. De ce a îngăduit Dumnezeu ca Ionatan? Ionatan, omul acela minunat, care i-a spus lui David: tu vei fi împărat, eu voi fi al doilea. Cine mai face așa ceva? Acel om minunat, generos, credincios, umilit. De ce a îngăduit Dumnezeu să fie ucis de filisteni în luptă, împreună cu cu alți frați ai lui? De ce a îngăduit Dumnezeu? Și tatăl lor s-a sinucis. Dar Ionatan a fost omorât de filisteni cu sabia. 1 Samuel 31, 1 și 2. De ce a îngăduit Dumnezeu? Chiar Ionatan să fie ucis? Nu știm. Dar a fost bine așa. Cum poți să spui una ca asta? Da. Cine știe? Pentru că Dumnezeu a permis. Nu s-a făcut fără voia lui Dumnezeu. Cine știe dacă sub domnia lui David, Ionatan nu-și schimba poziția? Cine știe dacă nu devenea un adversar al lui David sau dacă nu-l incomoda cumva? Domnul l-a scos din circulație. Domnul a găsit cu cale că e bine pentru el să treacă la odihnă și pentru regat. Chiar dacă această trecere s-a produs în mod tragic. Apostolul Pavel
A rămas cu un neidentificat țepuș în carne, un sol al satanei. Citiți în a doua Corinteni, capitolul 12, versetele 7 la 10. Cuvintele citate sunt din versetul 7. Țepuș în carne, un sol al satanei. Domnul nu i l-a luat, chiar dacă Pavel s-a rugat de 3 ori să ia țepușul acela. În versetele 8 și 9 se spune. De 3 ori l-am rugat pe Domnul. Dar Domnul ne-a spus, harul meu îți este de ajuns. Pavel a înțeles motivul urmării de providență și a explicat. Versetul 7 din a doua Corinteni 12. Ca să nu mă umflu de mândrie din pricina strălucirii acestor descoperiri. Deci, Pavele, lasă-l așa. Tu trebuie să ai acolo un țepuș în carne. Harul meu îți este de ajuns. Vei fi mântuit. Vrei să-ți iau țepușul și să te pierzi? Cine știe ce poți să faci? Ca să te ferești de mândrie, îl las acolo, în carnea ta. Auziți acest citat dintr-o carte interesantă, care se numește Profeți și Regi, pagina 578. Minunat citat. Ascultați! Indiferent ce părere aveți, din ce biserică faceți parte, nu se poate să nu fiți de acord cu aceste idei. Ascultați-le! Dumnezeu are un scop. Dumnezeu are un scop când trimite încercări peste copiii săi. Repet, Dumnezeu are un scop când trimite încercări peste copiii săi. El nu îi conduce niciodată altfel de cum ar alege ei să fie conduși. Dacă ar putea să vadă sfârșitul de la început și să discearnă slava scopului pe care îl îndeplinesc. S-a încheiat citatul. Deci, Dumnezeu are un scop când trimite încercări peste copiii săi. Ei n-ar alege niciodată să fie conduși altfel, dacă ar ști sfârșitul de la început. Dacă știam eu că iese așa, m-aș fi bucurat, m-aș fi cârtit. Stimați ascultători, ce bine este, ce minunat este, ce mângâietor și ce folositor este să ai un Dumnezeu care te iubește. Repet, ce bine este să ai un Dumnezeu care te iubește și să știi lucrul acesta. Un Dumnezeu care te conduce în cursul vieții pe drumuri drepte, pe drumuri cotite, pe drumuri dificile, pe căile știute de El te conduce. Ce bine este să te lași călăuzit de El. Să te conducă mâna Lui. Ce bine, foarte bine. Slavă ție, Doamne, pentru providența ta minunată. Slavă ție pentru călăuzirea ta providențială. Îți mulțumim. Amin.